De nu uitați prăjitați cu brațele încărcate, din soare, stele, lună, atent în gemănar. Cine dă căldură? Viață. Cine zilnic de învață să fim calzi și iubitori? Ca pomii de rândători. Soarele, desigur. Ei bine, Filomela, e pătrunde darul și o iubesc. Din soare eu mă trag și venita mă dus. Vreți să vârstesc cu darul, Biondelina. Deci, încă o dată, spre a ta știință, noi suntem Filomela, Consuela și Biondelina. Încântare de cunoștință, ce noi suportă. noi suntem baza noastră, suntem elegante Și cochete. generoase. Surată Filomela, pe deasupra și deștepte. Dar noi iubim față de mine, Dar asta este și părerea mea. soarele salic am Seara nopții luna mi-a dat acest mesaj. Mintea mea să te întrupea de la primii pași, să înțelegi ce, cum și când, să-ți fie călăuză fundul. la rândul meu micuță, îți urez să fii iertătoare și să alini orice suferit. În calea ta să nu apară sfânt. De unde vei călca, că seara de-al iubit. Venit, leneș l-am auzit. Bebeluș mic și iubit, Astăzi ești doar cât un pic, mâine o să fii voinic, să crești ca grâul verde în sfânt. Ce s-a întâmplat, suraj? Ce ești așa de speriat? Ce ți-am Poate vedenii acum audă. N-au venit cu zoarele la ușă. O fi haină să la cea surghiunită imită din cerușă. Dar Armando, cimezi de aici, nu-i loc și pentru tine. Noi trei venităm să ursim de bine. Aoleu! Gădăceam Ia că seama. Ai leșit. Eu plec. Dar de balaură cu drept. De voi avem de tine, iubită surată, acum că te șucea cu gura scurtă. Vedeți că fără mine nu faceți față la un slip care a plăcit de coapte? Ea este Salamandra. Ce duhnește a bun? Da, eu sunt Salamandra și am venit să mă răspund. Să ieși triumfătoare, regină, să mă duc la peste mustitoare. Milă, spui? Da, poate fi așa, așa cu control. Să aleg cocoșul falic din acest nobil ston. Oaspete de seamă, spune tot, mă duc S-auți mult părul din capul fir cu fir? Nu, ascultați, eu mă amintesc că meserii sunt Bine, să știi să-ți construiești avere și să o sporești toată într-o bancă vețiană, tot o depunere cabană, avion și iaht să ai pentru excursii în Hawaii. Lumea să străbați ca ai pui să nu poți apoi să spui că degeaba ai trăit. Minunat ai găsit! Păi acum, 100 de ani și mai bine, m-au chemat nașii la tine. Ți-am prezis atunci uitos, să fii mereu norocos și fii rău. Apropo, la ghimuță te-ai tocmit în măguța porcii? Dacă și mie
sărăcie, iubire, iubirea cea mai nașpa gogomonie. Vă doar să faceți și la ea economie. Destul ființă crepusculară, piele mai apace. Dar ce l-au făcut? Venitor să petrec, sulatele și apoi comiță lângă plec și cu voi nici când, că puterile mine mai trec. Cărnarea greu ne-ai încercat, dar acum s-a terminat. Aveam ceva să-l comit, nu mai dați că m-am topit, nu! Oaseni și invitați, care cu minte mare ați venit la astă sărbătoare într-o zi mare, minunată, vom ura și pentru voi pe dată. Să trăiască invitații, să vă aveți toți ca frații, sănătoși, voioși, mintoși, bucuroși, la